O gorjancă din comuna Vladimir și-a descoperit vecinul mort în propria locuință. Bărbatul de 49 de ani locuia singur, văzând că nu a mai ieșit din casă de câteva zile, vecina sa a intrat să vadă ce se întâmplă cu el. A avut un șoc când a intrat în locuință. L-a găsit pe bărbat ars lângă saltea patului care fumega. A alertat poliția, iar oamenii legii au întocmit un dosar penal pentru moarte suspectă. Polițiștii din cadrul secției 6 poliției rurale Târgu Cărbunești au fost sesizați prin apelul 112 de o femeie de 36 de ani din comuna Vladimir cu privire la faptul că l-a găsit pe vecinul său de 49 de ani decedat în locuință. Cu ocazia examinării vizuale a cadavrului s-au constatat arsuri pe cap, trunchi și membre. S-a luat măsura transportării cadavrului la serviciul de medicină legală Gorj pentru efectuarea necropsiei. Trupul neînsuflețit al bărbatului a fost preluat de serviciul de medicină legală în vederea efectuării necropsiei și stabilirii cauzelor exacte în care s-a produs decesul.